Și? Negru mură, negru pur, mi te fura din prejură. Negru cotlon de smoară, pune oblon în șală. Negru pământ, bune, sapă mormânt pe lume. Negru văpăi, negru viu, în ochii tăi e pustiu. Negru doliu, tiranul, negru giulgiu, catranul. Am pornit la poemul ăsta și fiecare a avut rescris o variantă a poemului ăsta, trecându-l în alt gen de poem. Deceva, altuia care a scris poemul ăsta, a trebuit să scrie un poem care se numea Alba. Vrei să-l citești? Să rog. Mi-am terminat, dar am scris. Alb lapterii matern, alb adânc, albul curat, albul prun, albul din albul profeților pierdute, albul piedicale nepăsute. Unul dintre lucrurile de care vreau să se schimbe sensul. Mai am două pe care nu le-am terminat profeție. Eu m-am întâlnit. E un raport foarte bun între sens și formă. Tot ce ce de ceva. Se schimbe sensul. Da, albul inițial, văzut că treptat, merge spre un alt sens al albului. Radu, vrei să știi ce ai făcut tu? Da, numai să găsesc orice. Eu am plecat de la ideea asta în poemul de ceva, numai că în loc de negru și de ce mai folosea el pe acolo, am folosit ca termen luminiță, cuvântul luminiță. Și am trecut o poemă cu totul alt context. S-au pus luminițe. O colegă de facultate care mă detestă zice, bun, încă un truism pe tine. Și uite-mă la TNB în părculeț, singur, e frig. Și privesc ca un bou luminițele. Și fac poezie din mine, din tine, din ultima jumătate de țigară, din fiecare luminiță cu care se mai poate face poezie. Bucură-te! S-au pus luminițe. Tu chiar ai fost aceeași să la început și la sfârșit? Da, da, se schimbă sensul se schimbă de la sensul luminiță. Și se schimbă sensul complet. Și ai și ținut cont să fie dreptat. Da, asta. Ca să respect ce ai zis. Cred că de-asta ești mulțumit. Da, dar ți-am zis că pe-aseară am scris aseară. Ah, da, mai de-aseară? Mai pe-aseară era mai altfel. Acum l-am scris din ce mai țin aminte, deci pe normal cum sunt modificate aici. Ca altul ce-i făcut? Am încercat să mă obsesc pe trecerea asta, dreptată. Adică, se numește de import. Am ales spatele. Mă ține. E mai greu la început. Pun mâna pe abdomen și mă ridic să-i deschid ușa. Discutăm despre boli de ficat și ca să stau în picioare mă sprijin de umărul lui. Mă aștept la un pumn. Țin mâna în zona unde mă doare. Oriunde, dar nu acolo. Are obiceiul să scuipe. Își aprinde o țigară. Răsuflu ușurat. Fața îi se dezumflă ușor. Mă strădui să ajung la baie. Când ies, îl văd pe balcon, vorbește la telefon, șoptește ceva. Nu-ți fă griji, îi spun. Am banii la mine. Eu îmi citesc pe Andrei acum. În tot acest timp, de la Breivik încoace, scena s-a schimbat radical, ca și cum aș privi oamenii cu alții, chiar aproape sinistru. Niciodată împăcat cu măștile pe care le port în piețe publice, niciodată la timp pentru propria piesă, propria piesă. Eu am ascuns, se numește. Negru e viață, e întuneric, e destin fără sfârșit. Crispat, în gând, fără prea mult succes, vorbe deșarte, se aștern. Dar cu ce mare chin, se lasă într-o parte, blajin și mult prea des, spre zări știute de neant, enumerate subtil, de prea mult vis,
aștern pe cap un negru sec, dar zec de-ți pierzi mințile. Ascuns printre lumini, se înroșește, se prinde și nu mai găsește, prânghia ce-l poate scoate, dar vai, destinul se desparte, în două căi numai de el știute, înțelese, rescrise într-un alt tipar. Negrul o ia în sus, ca un nebun, iar albul se întinde la picioarele lui. Eu am vorbit despre apă, dar am numit poezia Intermezzo 1. Încerc să-ți mut fâșii din epiderma putrezită în sare, pentru că știu că, sub puful meu, tu încă dormi în salină. M-am răsucit 9 luni într-o apă stătută, unde mă săturasem de cei 4 pereți. Un perete pentru mine, unul pentru tine, un perete pentru tata, un perete pentru Sfânta Treime. După ce am plecat, apa a descălecat din tine și ți-a lăsat uterul gol, uterul singur. Îmi e sete, mamă, continuu mai târziu. La supermarket se vinde apă cu 16% calciu. Roșu la stop și trebuie să stai. Lipocește culoarea în dreptul inimii. Te pregătești pentru ceva care nu ți-aparține. Vine lângă tine un copil roșu și începe să te țină de mână. Te clatic, te accelerează, îți dă drumul. Roșu la stop, pornește-ți picioarele.